Salut, sunt Ionica. Și astăzi o să vă prezint o nouă aplicație, ea se numește Periscope Pro. O aplicație pe care am primit-o de la Cristian Sima, o aplicație pe care a câștigat-o participând la un concurs pe boio.ro. Îi mulțumesc pe această cale lui Cristian. Haideți să vedem ce face ea. Periscope Pro e genul de aplicație care, cu ajutorul camerei pe care o avem automat inclusă, de exemplu, în MacBook-ul pe care eu îl folosesc, de atâtea ori îl mai las liber, plec, vin, însă nu știu dacă cineva pune mâna pe el sau nu. Acum, oricum, eu am o parolă astfel încât în momentul în care ecranul se închide sau în momentul în care intră într-un mod de standby, automat cere parol. Dar nu se știe niciodată cine vrea să umble la el, nu? De fiecare dată mai vine cineva, mai încearcă o parolă, mai vede, mai... Asta în momentul în care îl folosiți la un birou sau mergeți undeva și nu aveți siguranța că e 100% sigur. Acum avem un meniu destul de simplu, astfel încât avem posibilitatea să-l deschidem automat în momentul în care pornește OSX-ul. Putem să-l protejăm cu o parolă, astfel încât de fiecare dată când se cere accesarea Periscope, să ni se ceară o parolă. Și atunci automat să nu dăm posibilitatea celor care, eu știu, accesează Mac-ul să șteargă cumva aceste fișiere. Avem posibilitatea să-l punem în menu bar, să apară, să nu apară. El oricum o să ne spună în doc, chiar și la fel. Acum, ca și tip de recording avem 3 moduri: record, pause, record, continuous sau motion detection. Eu l-am pus pe motion pentru că e mai simplu să lași în momentul în care trece cineva sau se oprește cineva sau face anumite mișcări, atunci el automat începe să se filmeze. Altfel nu ar avea de ce să filmeze, meargă, filmeze, meargă. Și atunci, eu știu, faci un filmuleț de 30 de minute și în 30 de minute poate 5 secunde, dar atunci tu trebuie să stai să-l vezi tot 30 de minute, să vezi exact unde apare persoana X sau Y. Acum, ceea ce înregistrăm noi, automat clipul respectiv poate fi împărțit în mai multe opțiuni, adică în mai multe părți. Poate să aibă o maximă de 25, 20, 40, 60, 100 sau chiar 500 de mega. Adică să nu împartă pe mai multe, să nu fie chiar așa de lung. Avem posibilitatea să înregistrăm pentru câte secunde dorim după ce mișcarea este detectată. Aici avem posibilitatea să detectăm automat pe o rezoluție low sau high. Aici selectăm sensibilitatea, cât de sensibil să fie la detecția mișcării. Avem aici 2-3 module de înregistrat, 3 rezoluții. Astfel, rezoluția maximă poate ajunge undeva la 720-480. Aici, el nu folosește camera eSight pentru că e deja instalată pe Mac. Iar la sfârșit avem un modul unde putem să le salvăm. Bineînțeles, ele oricum pot fi alese, creat un director nou sau ori altundeva. Eu l-am lăsat în modulul de Movies pentru că de când am Mac-ul folosesc așa. La Pictures spun numai Pictures și orice ține de Pictures, la Movies doar Movies, la documente orice tip de documente. Acum nu avem de făcut decât să-i dăm un Activate and Hide Periscope sau pur și simplu îi dăm un Activate, el o să-i apară. Acum uite, eu în momentul în care mă mișc, el automat și începe să înregistreze. Aici avem și câteva clipuri pe care uite, de exemplu, clipul pe care l-am făcut eu adineauri. Activate, el o să-i apară. Acum, uite, eu în momentul în care mă mișc, el automat și începe să înregistreze. Ați văzut? Nimic mai simplu.
Îi mulțumesc încă o dată pe această cale lui Cristian. Acesta e un mic review la Periscope Pro. Dacă vă ajută, îl puteți downloada gratuit de pe site-ul producătorului. O să aveți link-ul în descriere sau pentru mai multe informații și un review complet îl găsiți pe isay.ro în curând. Salutare!